frumoasă de la Arpico la mic, nu? De la Arpico, care ține neapărat. Să cântăm Cine stă la masa mea, șmecherii și mafia. Dar, pentru că lumea mănâncă, mai facem o melodie de masă, după care facem Cine stă la masa mea. Arpico. Chici, chici, chici. Mai facem una de masă, după care cântăm melodia ta, da? Dar de ce dai, Doamne, pe lume? Cazul și amărăciune, vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Îi bate lui Bobby al nostru special să dă 10.000, care melodia lui, cum spune spaniolul, care o ține la corazon. Dar de ce dai, Doamne, pe lume? Cazuri și amărăciune, vai, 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 vai. Apoi, când o fi mai rău, tot așa să ne fie. Ai, de ce dai cu supărat? De ce dai cu supărare tot în omul care n-are, tot în omul care n-are? Tot în omul care n-are. Dacă mă scol dimineața, dacă mă scol dimineața, dar plâng de răsună casa, vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Tot-i bate lui Bobby. Și facem cuvintele neadevărate.
Doamne, și-am o mamă bolnăvioară, de-am sostat rovezi, mamă, sostat. Și-o și traducem. De-un am sostat rovezi, mamă, sostat, sostat, meite ne-arova, da-manda tutte soara sleam, vai, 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 vai. Și tradus. Vai, vai, Doamne, zilele mele, vai, Doamne, zilele mele, una bună, 7 rele, ies afară, mă ia plânsul, intru-n casă, mă ia gândul. Vai, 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 vai. Solo, solo. Din partea lui Arpi. De la Arpi, după melodia lui băiețașul ala Arpico, ala mic, facem Amuntată mondială. Din partea lui frățiorul tău Loațe și din partea ta Arpi, pentru tata lor, care este cel mai bun tată din lume. Și pentru doamna Iulia, pentru Arpi și Iulia. Amuntată mondial la momentul potrivit. S-a dat 40.000 de fori, îți mulțumim foarte mult. Dacă terele-or dat de mine, da, păi câterele-or dat de mine, mă, cine mă mai ține, vai, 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 vai. Când mă trezesc dimineața, eu da plângere sună ca să vai, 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 vai. Și ce e în sufletul meu știe numai Dumnezeu. Vai, vai.